Dă-te mai departe. Schimbați-l, domnul, și dumneavoastră, că dumneavoastră sunteți să mă sus. Am luat cum am găsit liber așa la...
Și ați vorbit? Ok, deci era... Deci era chiar... Nu știam. Păi, poate că ați venit, dar nu. Mama sta lì, ce mai bun indice dito. Dopo gioco. Aveți voie? Nu, zic că trebuie să... Ce cărți de joc ai luat? Cărți normale de joc și cărți... Ne-a luat șahul? Vlăduț întunecat. Da? Ai jucat asta? Nu am jucat încă. Nu te mai ai jucat asta? Nu te mai? Știm cum. Nebuni, trebuia să-mi pun o poză cu ceva mici și abia l-am convins să-mi pun o poză de mici. L-ai trecut, băi, și mă gândeam că îl preziști. L-a trecut. Poate pui. Poate potragi. Se poate pietre. Mai aveți 3 km la casă. Hai să trecem. Asta e pentru mama. O să... La ție. Nu, a zis că o trimite mie. N-a zis? Nu. Eu nu am fost băgată la chestia. Nu stai aici. Te știu cum. Ce de mai? Am ajuns?